Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul v-a atras, înseamnă că aveți aici cu siguranță mesaje pentru dumneavoastră. Vă rog să țineți cont de faptul că este o citire generală, așa că o să vă rog mult să luați de aici doar ceea ce vi se potrivește. Văd că ceva se încheie în viața voastră. Poate a fost o perioadă destul de agitată, o perioadă în care ați suferit, iar acum se vede clar că începe lumina să apară în viața voastră, începe lumina să bată către voi. Parcă reușiți să vă eliberați dintr-o situație, cei mai mulți. Vă eliberați dintr-un blocaj. Aveți o nouă emoție, aveți o nouă idee, un nou sentiment și se pare că cei mai mulți dintre voi probabil ați avut restricții, probabil ați avut tot felul de blocaje în dragoste sau blocaje în a vă exprima emoțiile, în a vă exprima creativitatea. Văd o intuiție foarte, foarte mare pentru cei mai mulți dintre voi. Mai văd aici că unii probabil treceți printr-o trezire spirituală. Ați trecut printr-un eveniment destul de dureros, decesul unei persoane, o despărțire, un final, iar acum văd că în sfârșit puteți să vă exprimați, în sfârșit puteți să spuneți lucrurilor pe nu. Văd o creștere pentru voi, un nou început, plin cu pasiune, plin cu entuziasm, iar în cele mai multe cazuri, să știți că aici aveți ocazia să vă afirmați, să spuneți lucrurilor pe nume. Văd o victorie care poate avea legătură cu două extreme sau ceva ce ține de o relație. Unii e posibil să vă mutați împreună cu cineva, poate chiar să aveți o astfel de discuție, sau cineva care vrea să vină către voi, cineva care vrea să vă vadă, cineva căruia este dor și întâlnirea poate avea loc sub pretextul unei probleme materiale, să vă aducă ceva, să-i dați ceva. Dacă e vorba de locul de muncă, aici văd foarte multă împlinire din punct de vedere material, dar are legătură cu ideea aceasta de a vă pune o pasiune în practică sau de a vă orienta din punct de vedere profesional spre un domeniu care vă place foarte, foarte mult. Văd că ați suferit, probabil acum unii nu aveți un loc de muncă sau aveți probleme mari din acest punct de vedere, dar, repet, vine aici un nou început foarte frumos, poate chiar împreună cu cineva, dar parcă presupune să vă mutați țara, să vă mutați orașul. Un copil văd aici care poate apărea în următoarea perioadă, în relația voastră. Iar în alte cazuri, văd că e vorba de un proiect în care se cere foarte multă imaginație. Dacă sunteți singuri, să știți că apare o persoană pe neașteptate, apare și vă atrage foarte mult din punct de vedere erotic și în cele mai multe cazuri văd aici că totul se transformă ca într-o dependență emoțională, deci e bine să fiți mai atenți în mod special la faptele acestei persoane. Dacă sunteți într-o relație în care ați trecut de o etapă dureroasă și acum sunteți într-o altă etapă, într-o altă eră, atunci se vede foarte clar aici, dragii mei, faptul că trebuie să creșteți puțin activitățile dintre voi. Veți trece iarăși printr-o perioadă de tentații, printr-o perioadă de încercări, dar acestea sunt mai mici, sunt mai bune și văd că totuși aveți parte de o persoană de încredere. Un nou început în dragoste văd aici.
sau o nouă etapă prin care voi treceți. Văd foarte multă abundență. Dacă este vorba de zona profesională, la un moment dat o să ajungeți într-un punct în care veți fi foarte împăcați cu voi înși vă, veți avea tot ce vă trebuie, veți ocupa o poziție bună, o poziție în care o să vă simțiți confortabil. Văd multă pace din partea voastră, multă iubire, multă înțelepciune. Dar, repet, este un domeniu sau este o poziție pe care voi o iubiți. Chiar dacă nu mai lucrați, da? Vă puteți găsi o pasiune din care să vă alegeți cu multă împlinire, în primul rând, din punct de vedere emoțional, dar și cu multă abundență din punct de vedere financiar. Văd multă ambiție aici și, de asemenea, în toată această poveste se cere să fiți foarte ordonați și să aveți multă ambiție, să vă doriți foarte mult. În alte cazuri văd o persoană care este foarte ambițioasă și care nu vrea să plece dintr-o relație. De asemenea, foarte clar, iarăși se mai vede aici faptul că aveți parte de o persoană foarte puternică care vă este alături. Este o persoană specială. Poate fi un bărbat care vă susține, un bărbat care nu vrea să vă piardă, care reînvie relația, dar în alte cazuri vă văd mult mai autoritari. Vă văd ajunși undeva sus, da, din punct de vedere profesional, dar numai cu ordine și disciplină și cu ambiție, altfel nu prea văd, da? O să apară la un moment dat o rivală sau o să simțiți voi o gelozie din partea cuiva, dar lucrurile se rezolvă. Acest nou început presupune foarte multă responsabilitate, presupune foarte multe lucruri de făcut. Presupune multă muncă sau poate să fie o relație în care este dificil, nu știu, e distanța între voi. Câteodată e multă pasiune, câteodată nu mai este deloc. Aici parcă au fost niște probleme pe care le-ați lăsat în spate, parcă ați dat în spate niște persoane care v-au făcut rău și parcă ați încercat să vedeți ce aveți la îndemână, parcă v-ați făcut curățenie în viață și acum vă dați seama de persoanele pe care le aveți lângă voi, vă aliați cu ele, faceți un parteneriat, da? Ceva ce ține de niște bani și parcă luptați către idealul vostru. Vă văd foarte iubitori, foarte pozitivi, foarte plini de viață. Poate chiar unii alegeți să stați mai mult cu familia sau cu persoanele foarte dragi vouă, persoanele foarte, foarte apropiate, dragii mei. Dar eu simt foarte intens că în toată această poveste voi la un moment dat ori va trebui să vă dedicați acelui domeniu sau veți avea mult de lucru și nu veți mai avea timp de viață personală, iar în alte cazuri e bine să fiți foarte, foarte atenți pe zona aceasta a sănătății. Parcă nici măcar nu o să vă mai intereseze planul acesta financiar. Mai văd că prosperitatea va crește la voi, în schimb asta va aduce anumite conflicte cu persoanele mai tinere sau cu un suflet pereche. Totuși vi se spune să vă manifestați, vi se spune să
să vedeți toate posibilitățile. Unii este posibil să alegeți voi să fiți mai singuri de acum încolo, tocmai pentru a avea persoanele sau, eu știu, pentru a avea persoana care vă trebuie lângă voi. Vă văd foarte apropiați de spiritualitate și vă văd cu o voce foarte puternică, ori în relația voastră, ori la locul de muncă. Dragii mei, haideți să vedem și zodiile implicate. Avem așa, Gemeni, Balanță, Vărsător, Rac, Scorpion, Pești, Berbec, Leu, Săgetător și foarte puțin zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Dragii mei, aceasta a fost citirea voastră, eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul și dacă vreți să mulțumiți sau să mă ajutați în acest proiect, puteți să recomandați canalul unei persoane sau să distribuiți o citire pe un site de socializare sau să dați un videoclip unui prieten. Vă mulțumesc frumos și vă doresc o zi sau o seară binecuvântată!